Salut! În acest tutorial o să continuăm să lucrăm în Adobe After Effects. De data aceasta o să aplicăm un efect de old movie, film vechi, adică pe un videoclip ales de noi. În primul rând aș vrea să fac o mică precizare. Sunt puțin răcit, așa că s-ar putea ca vocea mea să se audă puțin altfel. Dar să trecem peste asta. Importați în After Effects videoul vostru. Eu am o secvență dintr-un videoclip al lui Ray William Johnson, bănuiesc că știți. Am să vă arăt și vouă secvența. Ok, cam așa arată și o să încercăm să-i adăugăm un efect de film vechi. Pentru aceasta o să avem nevoie de acest mic videoclip care are numele de film vechi. O să îl pun în descrierea acestui videoclip, așa că o să puteți și voi să-l downloadați. O să trebuiască să-l importăm în After Effects, File, Import, File și de pe desktop o să am dat click pe film vechi. O să tragem filmul deasupra layerului cu videoclipul propriu zis. Și acum stai să trag mai așa aici. Ok, acum ce avem de făcut? În primul rând, dacă ne uităm la videoclip, observați că arată cam urât. În primul rând o să trebuiască să îl mărim. Bineînțeles că pe lângă să-l mărim o să trebuiască și să-l ajustăm, dar asta imediat. Momentan sta să-l măresc. O să trag puțin de el și în lateral, chiar dacă nu e prea indicat. Puțin mai micuț. Cam așa ar fi destul de ok. Așa. Acum o să trebuiască să facem să dispară acest grid de aici și să apară videoclipul nostru. Pentru aceasta mergem aici pe Mode și în loc de normal selectăm Multiply. Dacă nu va apare Mode, înseamnă că aici din stânga nu aveți bifate primele două căsuțe. Deci după ce am selectat Multiply, observați că apare videoclipul nostru cu această margine neagră. Și dacă o să-i dăm play la videoclip, observați că oarecum arată ca un film vechi. Acum observați că filmul nostru, layerul cu filmul se termină cam aici și filmul nostru vechi mai durează, așa că o să-l micșorez. Ok, este cam la fel. O să trag filmul să se termine în același loc. Așa ar trebui să fie bine. Să vedem. Ok. Acum pe spațiul de lucru aici sub layere o să-i dăm click dreapta, New Adjustment Layer sau mergem direct sus la Layer, New Adjustment Layer. Pe el o să dăm click dreapta, Effect, mergem aici pe Color Correction și selectăm Hue and Saturation. Bifăm Colorize, la Colorize Hue o să punem 25, să arate cam așa. Selectăm videoclipul cu Ray William Johnson, respectiv la voi videoclipul vostru. O să dăm Ctrl D sau mergem pe Edit Duplicate pentru a duplica layerul cu filmul. Pe cel duplicat o să dăm click dreapta, Effect, Blur and Sharpen și selectăm Fast Blur. Mai întâi să vă spun de ce facem acest lucru. Bănuiesc că ați observat, dacă nu, asta e, vă spun eu acum, că la filmele mai vechi focalizarea nu este chiar atât de bună, așa că vom încerca pe marginile videoclipului nostru să punem un blur, să fie focalizat doar în mijloc. Deci o să bifăm Repeat Edge Pixels, la Blurriness selectăm 50,
Momentan s-a pus efectul de blur pe toată imaginea. De sus, de la Rectangle Tool, o să ținem apăsat click stânga, deci țineți Hold, right click, nu, left click, îmi cer scuze, până va apare acest meniu. De aici apăsați pe Ellipse Tool și dăm dublu click pe Ellipse Tool și ne-a creat o mască. După cum am spus, vreau acest blur să fie în exterior, nu în interior. De aceea, de aici de la Mask, în loc de Add, o să selectăm Subtract. Pentru a face ca efectul de blur să fie ceva mai convingător, o să expandăm de aici de la Mask. De la Mask Expansion o să punem o valoare negativă, să zicem 43, chiar puțin mai puțin, 33. O să facem un mask feather destul de mare, ca să fie un blur gradat. Bănuiesc că voi nu o să vedeți foarte bine în preview-ul de la mine, dar la voi o să observați. Cam așa ar arăta destul de bine. Haideți să vedem. Da? Arată chiar foarte ok. Poate unora dintre voi nu o să vă placă aceste margini negre. Dacă doriți să dispară, selectați layerul cu film vechi și îl măriți cam așa și observați că acum nu mai apar marginile negre. Mie unul îmi plac, așa că o să-i dau Ctrl Z sau de aici sus pentru a nu mai avea setarea care tocmai am făcut-o. Cam asta ar fi. Acum voi, după ce v-ați editat videoul, mergeți pe Composition, Add to Render Queue și vă salvați videoclipul. V-am prezentat cum se salvează un videoclip din After Effects în primul tutorial. Îl găsiți la mine pe channel. Cam atât pentru astăzi. Dacă acest tutorial v-a ajutat, vă rog să dați subscribe, like și comment. Până data viitoare, la revedere!